Da. Salut, alcalinici, și astăzi vom juca Criminality, dar de data aceasta pe modul standard. Repet, un joc în care tu ești criminal și trebuie să reziști în atacurile criminale, iar pe standard, în momentul în care omori un jucător, nu o să mai trebuiască să îi dăm finish și pur și simplu doar să tragem în el dacă avem pistol sau, să-i dăm finish. Stop! Am uitat să vă spun ce se întâmplă în episodul de azi. Priviți cu atenție. Ce zici de batonul ăsta, a? Baton. Bun! Fuck. Zgâtul mătii. Bă! Mamă! Da, 3 kill-uri. Asta e. Bun. Bun. Încă un kill. Mai bine încă unul. Nice. Mor și ăsta. M-am ascuns de el. Vai de capul meu, bă, sunt prea buni barbuși asta acum. Hai mă. Da. Hai mă, să am îmbunătățit rău de tonul și nebun la cap, nu mai arată cu blanc. Să treci și pe ăsta. Hai unul, spate! Fuck, l-am auzit pe ăsta în spate! Nu! Fuck! Este! Treci cu bă! Fuck! Bun! Hai, bă! N-am stamina! Fuck! N-am stamina! Bun! Bă! Stai mă că făceam și o treabă, mă! Haide, mă! Bun! Hai, mă! Ce trecu avea asta? Nu cred că mai pun pentru că sunt prea multe scene, dar oricum înțelegeți voi. Gata, vizionare plăcută. Oricum, adică e același concept, doar că tu în momentul în care dacă ai echipă la acest mod de joc, poți să-i dai revive foarte ușor. Nice. Înainte nu puteai să faci chestia asta decât cu un medkit, dar acum poți să faci chestia asta cu ajutorul la bandaje și la medkit-uri și la tot felul de astea. Adică poți să faci mai multe metode. În fine, hai să ne... opa. Nu te cred. Dă domnul să... Nu. Ups. Bă! Dau flash! Da, aici. Opa. Am mai învățat puțin să mănuiesc armele astea albe de fel. Și acum mă simt ca un mini samurai, ești nebun. Ia dă-mă shotgun-ul ăsta. Machine gun. Sper ca rage-urile să nu fie chiar așa de rele, adică am început să mă joc mai ok după cum vedeți am făcut level 18 și... Mamă, 282 de bănuți! Bun! Hai, bă, dar ia foc și nu mori, ești nebun. Ce prostie. Fac și mai aveam bani și la mine. Vai de capul meu. Nu. Căcat.
Da, am să încep să nu mă enervez chiar așa de rău, dar știu că asta vreți, deci nu cred că am de ales. S-ar putea să mă enervezi. Ce drept, pentru că până la urmă n-ai cum să nu te superi pe aceste legii de căcat a criminality. Ce naba se întâmplă? Nu! Eee, l-am luat cu nice. Avea bani? N-avea bani. Nice. Fuck, mi-a fracturat piciorul. Bag piciorul. Mi-a fracturat piciorul, bag piciorul. Hai că vorbesc bine. Hai să vedem lopata dacă tot. Dar n-am voie, nu? Că sunt în combat. Ce dracu ăsta? O baionetă. Oh, dă-mi ăsta. Asta e chiar bun dacă faci un mini combo. Baionetă. Baton. Am luat baton. Am luat baton. Am luat baton. Oh shit. Am luat baton. Stați departe că am luat baton. Am luat baton. Oh shit. Why are you running? Why are you running? Da, toporul la OP. Am luat baton. Baton, uite baton. Ce zici de batonul ăsta, a? Baton. Baton. Baton! Hai mă că v-am disperat cu batonul, dă mă dracu. Cutie roșie. Gimme. Nu putea să intre pe aici, nu? Da. Nu mai e... Oh, să le dau bombă, ești nebun? Oh, shit, dăm bomba. Aha, și știu ce fac. Ce ăsta, Deagle? Nu. Da, așa. Asta dă-l încoa. Pistolul de la așa. Sărim ăsta aici. Încărcăm bomba. Fuck. Măcar avem M1916. Am uitat că nu trebuie să-i dau drumul. Știu că îmi exploda în mână, dar nu. Căcat. Nu acolo sus. Opa. 2 hituri am dat. Bun! Fuck. Mamă, ce... ce mi surzește urechile. Mătii. Mamă. Na, 2 kill-uri. Da, 3 kill-uri. Forță. Mă, bă, dar câți bani am făcut, vărule? Au toți bani pe aici, nebun? Mo. L-am văzut până aici, parcă. No, mă prefac. Ia să dăm drum la bombă. Da, nimic. Topor, bun. Și grenadă, bun. Fac, nu mai am glanță. Da, după cum vedeți nu mai joc cu Crosshair X pentru că... Da, cum am zis, am găsit modalitatea de a-mi îmbunătăți aim-ul pe criminalitate și acum nu mai am Crosshair-ul. Deși aș putea să-l iau pur și simplu, să mă intru aici, să scriu Crosshair și să-l iau, dar... să fie cât de cât mai ok, sincer, acum că am învățat și eu puțin aim-ul. Uite, am putea să dăm o grenadă acolo la armory-mă. Gata, boss. Asta facem. Gata, l-am prins! Asta e! Bun!
Uite așa să joacă un. I-am dat grenada, l-am luat și aia a fost. Hai să luăm și gloanțe, dacă tot. 200, mamă. Bine că nu cheltuiesc de bancă. Tell me where the freak's at. Bun. Tranquil. Mai bine, cred. Și presupun. 201. E unul aici. Bruh. Nu pot să intru pe aici, în schimb pot să intru pe aici. Și facem șmecherie. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Nice. Mor și ăsta. Da, uite, vedeți? Deci, față de episodul trecut mi-am mai îmbunătățit calitățile de aim boost, să zic așa. Adică trag mult mai bine. Aia e chestia. Am reușit să fac niște software. Uite mă, l-a fugit. Tot l-am nimerit cu el. Așa. Mamă, am înjurat prin turpinată. Vai. Am reușit să fac, să repar software-urile de la mouse și acum văd că chiar merg. Bine, nu mai are culoarea roșie rainbow, să zic așa, dar ideea e că și-am îmbunătățit calitatea de mouse, adică nu se mai mișca, nu se mai mișcă așa de smooth, asta vreau să zic. E mult mai lejer acum, bounty am bounty o grămadă. Bun, dăm shotgun încă. La shotgun mai are mici ratări, să zic așa. Uite, avem aici asta, ia să dăm depozit. Unul e sus, dacă nu mă înșel. Auzim după căști, băieți. Căști Achiris, vă recomand și vouă 200 de lei. Stop! Am uitat mai atent și sincer, nu sunt 200 de lei. Deci, hai să codăm aici Achiris. Acesta, da? Bun. Și dacă intrăm pe Mega, aici pe Mag, nu sunt 200 de lei, aparent se pare că sunt 303 lei. Dă-o-mi pui mei de treabă. Da, apropo, am uitat să vă zic. V-am zis că vă arăt că chiar eu fac videoclipuri și că chiar eu le lucrez. Așa că nu vă temeți, clipul este, să zic așa, în lucru. Nu e așa de scump. Fac, l-am nimerit. Pot să mă duc pe el, nu? Da. Bun. Nu! Stai, bă, are shotgun. Ia drumul, ia-mă de p***ă, că-ți fac vizită în gură. Da, mi-a luat bounty-ul. Bă, măcar a făcut și el bani de bounty-ul, ești nebun. Cine mai am omorât o grămadă, când dracu să mai reziști și ești nebun. Da, nu, adică abilitățile mele de aim, acum în momentul actual, sunt foarte, cum să zic, dezvoltate.
Nu știu, adică m-am antrenat foarte mult pe standard și acum, după cum vedeți, rezultatele mele chiar sunt... Ce faci, bărule? M-am ascuns de el. 2 seconds later. Da. Bă, ce-a fost asta, mă? Nu știu. Am zburat peste, Doamne. Vai de capul meu. Da, Caterinca, băieți. Caterinca. M-am uitat și pe asta. Ce fac, mă, vorule? Nu știu. Vai de capul meu, bă, sunt prea bun, deci am învățat foarte bine să mânuiesc armele în ultima perioadă, deci de la level 15 până la level, bine, nu mai știu cât aveam mai în episodul trecut. Am jucat foarte mult, băi, și m-am antrenat de greu. Uitați rezultate, băieți, ca idee. Deci, la început, așa, videole am făcut și eu acolo, că am vreo câteva kill-uri așa la panoramă. Am mai făcut acum, am mai scos un kill cu cuțitul, cu taiga. Și... pana mea, băieți. S-ar putea să nu mai râdeți deloc la episodul ăsta, dar am să fac în așa fel încât să puteți să râdeți și voi, totuși. Hai, mă, nu mai am stamina, ce căcat. Na, nu am stamina. Na. FBI, open up. Bun. Urcăm pe scări. Ce dracu? Na, bun. Hai că m-am și speriat, ești nebun. Bun. Lol, mă mir, nu mi-am luat full damage. Uite, am acces la ATM. ATM. Jos la hangar aici. E hangar, auzi la mine. Ai de capul meu. Dacă ăsta e hangar, eu sunt popă. Cine e aici? Uite, băiatul ăsta. Ai de mă... Mamă, erau... Mamă, face team, omule! Ai de capul meu. Bă, de ce toată lumea are aimbot? Am uitat mai atent și uitați unde a tras băiatul ăsta, mâncava și pana voastră. Ce dracu-i neregulă cu jocul ăsta? Bă, uneori, deci... Eu am zis, bă, pe standard poți să faci și team alături de prieteni. Bă, dar totuși, când e nasol să faci team, omule, că dacă te iei de un singur om ca team, ești nebun. Hai, dacă era mai blindat și așa, atunci, bă, da, puteai să te iei de el, știi, că... Mă piși pe tine. Dă sparg și asta acum. Hai, mă. Da. Ai moment să am îmbunătățit rău de tot, și nebun la cap, nu mai ratezi niciun glonț. Oh, shit, e black. Oh! Sper că nu. E doar și pe ăsta. Hai, nu, spate! Fuck, l-am auzit pe ăsta în spate! Nu! Fuck! Este! Deci încoa, bă! Ah, fuck! Bă, nu am dat asist, dar pana. Fuck! Mama, l-am auzit pe ăsta în spate. Taci, căcat. Știam care bătăți cei drept. Mă, mai am putut și fa level 19, băieți. Mai am putut și fa level 19. Da, mă, și pe... Da, am uitat să spun, pe standard, în momentul în care faceți level 15, intrați pe standard și o să faceți... Cred că cel mai probabil, nu știu, din propria mea experiență, mi se pare că fac mai repede level pe standard. Din propria mea experiență, acum nu știu cum vi se pare vouă, cei care ați intrat în modul standard, să zic așa. Asta se pregătește să tragă, ești nebun. Hai, tatai, hai. Bun. Hai, bă, n-am stamina.
Fuck! N-am stamină, băga mea și bag piciorul. Uite pe moșneu ăsta care i-am dat bătaie. Ce fac, mă, mereu? Deschide tu. Nu! Este. Hai, văruțu, că-ți dau cu crossa în cap. Bun! Bun! Stai, mă, că făceam și o treabă, mă! Haide, mă! Făceam și o treabă, mă, bă, hai, mă! Hai, mă, că își bate joc. Își bate joc băiatul de mine, mă, pe bune, mă. Aoleu! Da. M-a prins și eu ăsta. Da. M-am anecat, ești nebun. Ia, ce fac, mă, văru? Nu știu! Ce pisul are? Nu știu! Are Glock. E mai carcă puțin stamina. Bun. Bun. Hai, mă! Ce trecu avea asta? A, avea MP45. A, ba nu, Tommy? Mamă. Sună foarte asemănător Tommy cu mine, dar la îndepărtare. Nu știu dacă, nu sunt sigur dacă aș sună diferit, dar pentru mine sună foarte asemănător Tommy cu MP-ul. Nu știu, mi se par foarte asemănătoare la tras, să zic așa, la împușcătură. Hai că ideea în jocul ăsta e să știi, e să și cunoști armele, băieți, adică în momentul în care te bați cu cineva. Dă-te-n puii mei, dă-te-n puii, sunt, e gang de trinși acolo, mâncați și panta, unul cu full. M-a văzut. Da, sunt mort, fuck. A, uite, ăsta e ăla cu bounty, băi, ești nebun? Da, e ăla cu bounty, cred. Ba nu. Nu. Era ăla cu bounty, nu mai știu cât avea. Bounty Climates. The fuck. Mi-am pus alt phone ca idee. Da, dar pe cine interesează, ești nebun? Da, o secundă. Să vizualizez un pic, să îmi dau seama de ce dracu se întâmplă în jurul meu. Să intrăm să campăm din nou? Nu. Zic să nu. În schimb, știu că puteam să sar pe aici. Exact. Ce aici? Nu, nimic. Mai dau un smoke. Uite, am putea să mergem la armorii, să-i le dăm smoke acolo și să-l luăm. Ia. Ia o să-i. Da, bun. Am făcut un kill. Mai dau un smoke. Da, cred că mă ia. Da, fac, m-a luat. Da. Nu, e bună și strategia asta cu smoke-ul, ce drept. Am învățat-o și pe asta. Că m-am uitat la criminalitate și chiar am învățat-o. Băi, și chiar bună. Dar trebuie să ai drujba, din ce știu. Drujba e cea mai bună acolo, în momentul în care dai smoke-ul. Mamă, sunteți... No! Nu, sunteți o grămadă de inși. No. Doamne ajută. Ce dracu să vă fac în p***a mea de... Băga mea și piciorul să-mi bag în voi, frate, mă. Bă,
sunteți pe standard în pana mea, sunteți grupă de 4 inși de fă-n pune. Ai de capul meu. Nu mă lasă și pe mine să fac talent pe aici, nebun. Na, păcat, hai. Nu, de ce mă omoară pe mine primul? Bag piciorul. Ha! Ce căcat! Na, a venit și puț ăsta. Dă-mi corongă. Nu! Aoleu, ai ieșit. Ăsta are armură? Da. Ia, hai să luăm pe ăsta, încercăm. Așa facem și level. Bun. Da, dar n-am cum, că n-am stamina. N-am stamina. Fuck de... N-am stamina. Trebuia să-mi fac economie la stamina. 3, 2, 1 și facem level 19. What? Parcă de când deschideam cutii, parcă făceam, nu știu, l-am 20 XP. What the fuck? Bruh. Ah, ce trist. Bun, ce craci. Sau cum dracu era, mă, că nu mai știu. Era o melodie. Aia, lăsăm pe ăla. Bă, pot să-i fac o schemă, dă-te în pana mea. Nu! N-am vrut să fac asta. N-am vrut deloc să fac asta. Vine pe aici. Hai, știu că vrei. Uite-l acolo. A, sări jos, mă. Pe unde vine vorule? Nu știu! Sunt mai mulți inși pe aici? Da, bă, da. Na, urcă scările. Oare pe cine dracu am mai văzut eu alergând așa? A, stai pucă. Bruh. Bă! Ai, bă, dar când mai No. Bun! A, căca. Ăsta era sus. Na. Ba, piciorul. Bă, dar am făcut level 19. Perfect! Haide, bă, cu șampania odată, bă! Mamă, bă, avea MP4. Mamă. Avem 4-1, mă. Mamă, frate, mă. Mă, da. Bă, oare o fi posibil ca dintr-o cutie roșie să spicem 4-1? Bă, nu mă... Bă, stai așa că mi-a venit o întrebare bună. Ce faci, frate? Bruh. Iar sunteți gang-ul de 3, bă, domn morții de treabă. Hai, bă, vere, bă, de la fiecare colț de stradă dau de voi, mă, ce căcat. Nu... Hai de capul meu, bă. Hai, mă, fi serios, mă. M-a făcut mă cel cu... Mă, dacă aș da și dacă aș avea și eu un team, mă, cu care să joc și eu, ești nebun. Da, căcat. Da, nici nu mai am ha, nici nu mai aveam glanțe. Aici n-am de ce să mă supăr, e vina mea. Aici nu mai aveam glanțe. Mamă, Tommy? Bă, nu înțeleg. Deci, eu nu știu să folosesc Tommy. Tommy eu știu că e bun și pot să-l cumpăr cu bani în momentul ăsta, dar... Bă, eu nu înțeleg.
Eu nu pot să folosesc Tomiu, de ce? Pentru că nu trag drept deloc cu el, nu știu de ce. Efectiv, nu știu să-l folosesc. Deci nu știu să-l folosesc, Tomiu. Chiar mi se pare, el în mod normal e bun, dar nu știu să-l folosesc, că sunt prost și pe mine nu mă duce biblica. Așa. Iar pistol. Beretta. Bă, Beretta mi se pare foarte bun de început. Dacă ar fi să vă cumpărați primul vostru pistol în afară de Uzi și nu vă acceptați banii pentru Uzi, care știu că e $400 la dealer, la Armory știu că nu găsești, dar la dealer găsești. Cei drept, armele de la dealer sunt mult mai slabe față de Armory, dar sunt bune și ele. Bag piciorul. I-am dat capșilul ăsta. Așa, bun, am scăpat și de ăsta. Madrofix la 14. Bun. Avionul. Iar e gang-ul ăsta, ești nebun? Mă, ce căcat, îi trag în cap. Ta. Tommy, avea și amortizor la el. Că e Tommy S. Piciorul. Oricum, bă băieți, să fac banii foarte ușor acum, adică aim-ul meu e mult mai dezvoltat față de ce aveam înainte. Forță. Bun. Mă, dar până încarcă arma asta, nu știu cum îi zice la secas, nu știu, habar n-am. Nu prea știu de arma asta, adică o știu din Call of Duty că e semănătoare un pic cu una, dar nu știu cum îi zice. Ce e asta? Cuțit? Dă-mi crosă. N-am loc. Bun. Bun. Bă, de ce tragi mine, mă, vărule? Ce ți-am făcut? Să mort. Că nu pot să încarc. Nu pot să încarc pentru că am 0 glanțe, iar SKS-ul sau cum dracu se numește arma aia, nu pot să încarc pentru că se încarcă foarte greu. Iar până încarc eu, tot mor. Deci, pana mea, mai bine dădeam cu pumnii. Oricum am făcut 2 kill-uri, deci nu mă plâng. What the fuck? Să mă piciorul, cred că o să fie top rău tot episodul ăsta, dar o să fie mai mult de concentrare și de asta, că nu o să râdeți deloc. Ceea ce o să-mi pare rău, dar am ce faci. Bun. De cât îi filmez, vreau să știu și eu. 27 minute. Păi, hai de pana mea. Da, băieți, păi, cam asta a fost episodul. Eu am fost Alcaline, v-am pupat. Dați-mă subscribe, nu fiți vagabonți.